podcastul meu s-a terminat? Iată că nu, pentru că după o pauză mai lungă am decis să revin cu noi idei și cu un nou format care sper foarte mult să vă placă. Episodul de astăzi este unul mai special pentru că am alături de mine un oaspete special. Aflați imediat cine este. Salutare, sunt Aneta și vă zic bine ați venit sau revenit la podcastul Coffee and Talk, unde bem foarte multă cafea și avem discuții lungi. Astăzi, în episodul 6 al podcastului, o am alături de mine pe Sofica. Salut, Sofica, bine ai venit! Salut, îmi pare bine să fiu aici. Ea este prietena mea cea mai bună deja de 3 ani și deși ne cunoaștem din liceu de acum 9 ani, nu știu cum stelele s-au aliniat ca aici la Londra să încheiem o prietenie frumoasă. Sofica, acum vreau să-ți dau ocazia să te prezinți, ca oamenii să te cunoască mai bine și să înțeleagă de ce, iată, anume am decis să vă prezint astăzi pe Sofica la Coffee and Talk. În primul rând, pentru mine ea este o inspirație și un exemplu că orice este posibil, dar vă las să vă povestească ea mai mult. Eu sunt Sofia, sunt din Moldova, m-am mutat aici 6 ani în urmă, în 2018. Avem un vis foarte mare de a deveni designer interior. Prin foarte multe obstacole am ajuns, am lucrat și încă continui să lupt pentru visul meu. Sunt studentă în anul 3 la Middlesex University din Londra și încă un pic până fac visul realitate. Și eu și Sofica ne-am mutat la Londra pentru că aveam vise mari demne de un oraș mare. Ne-am făcut planuri, apoi bagaje, ne-am urcat în avion și am aterizat la Londra. Aici, din păcate, nu a mers totul așa cum ne-am imaginat noi. Și anume despre asta o să vorbim astăzi. Vise mari, realități dure și reflexii asupra provocărilor pe care ni le-a pregătit Londra. Și așa cum e tradiția noastră, la fiecare episod alegem o carte tarot pentru ca să vedem ce ne prezice ziua sau ce sfat ne oferă aceste cărți. Acum alege o carte, ai ocazia să faci asta pentru prima dată la podcastul meu. Ok. Cartea de astăzi este Justice sau Justiția. Într-o citire, justiția înseamnă momentul în care calitățile noastre omenești sunt testate și întotdeauna va câștiga dreptatea. Așa că dacă ne aflăm într-o situație în care nu știm ce să alegem, justiția sau adevărul este soluția potrivită. Și ne mai sugerează ideea că trebuie să ne privim adânc pe noi înăuntru și să fim sigure că scopurile sau motivele noastre sunt pure. Nice. Nice! Poftă bună pentru cei care ne privesc mâncând și drum bun celor care ne ascultă conducând sau fiind în transportul public. Fiți pe fir, noi începem! Orice om când decide să se mute peste hotare are în gând un plan sau un scop. De exemplu, eu când m-am mutat la Londra, am venit cu scopul de a face masterat, dar nu știu cum s-au schimbat planurile pe parcurs. Iată, tu, înainte să vii în Londra, ce plan ai avut sau cu ce scop ai decis să-ți iei inima în dinți și să pleci din Moldova? Deci eu foarte tare vrem să devin designer interior și atunci mi-am luat, eu mă gândeam să aplic la o școală din România sau la o școală din Moldova. Și atunci cineva mi-a propus să vin în Anglia. Și atunci eu am făcut un pic de research, m-am uitat la toate universitățile din Anglia și ăsta a devenit un vis. Adică să înveți psihotare era într-adevăr un vis. Și doar m-am interesat foarte bine, am aplicat și la prima universitate la care am nimerit, mi-am decis să îmi strâng totul și să vin în Anglia. Și de câte știu, nu a mers totul așa cum tu ți-ai dorit, pentru că, da, noi am mai discutat despre asta și cam știu cum a mers lucrurile, dar cei de acasă, iată, încă nu cunosc. Da, din păcate, eu când am venit aici, am început să fac foundation year, adică anul 0, pentru pregătire pentru universitate. Nu știam engleză foarte bine pe atunci și atunci am decis să învăț engleza mai bine, să vorbesc mai bine și să înțeleg cursul mult mai bine. După asta, la jumătate de an, eu am realizat că statul, de fapt, nu mă finanțează și am fost blocată pe 3 ani. Deci eu 3 ani nu puteam să aplic la nicio finanțare din partea statului. Și nu mai continuam cursul, adică eu 30 decembrie am primit scrisoarea de la finanțare că eu nu mai pot să primesc finanțare absolut deloc. Și atunci am sunat acasă și am spus că asta e situația. Te gândești să pleci în Moldova înapoi? Nu. Nu. De ce emoție ai avut atunci când ai aflat că, uite, statul nu-ți mai dă bani? Pentru că, apropo, dacă nu știa, studiile în Londra sunt foarte scumpe.
cred că cel mai mic contract e în jur de 8.000 de lire pe an, ca ulterior să crească până la 20 ceva. Și în UK, foarte mulți moldoveni, cât și români, au posibilitatea de a aplica la finanțare de stat. Deci statul te ajută ca tu să faci studii și nu îți dă banii pe degeaba, gen. Credit. Da, Credit. este vorba despre un credit. Și atunci eu am sunat acasă și am sunat la niște rude, adică rudele mele apropiate. Eu practic am crescut în 2 familii. Mi-au dat banii ăștia, mi-au dat tot ca un fel de credit, ca eu să termin anul 0. Și atunci ei mi-au spus că dacă cumva te beneficiază, că tu cunoști anul 0 și ai diploma că ai făcut anul 0, e ok, noi te ajutăm. Și atunci eu practic am început semestrul peste 2 săptămâni. După asta, da, deja am plătit anul studențesc, am terminat, eu la moment învățam în Cambridge, la Anglia Ruskin University. Și după asta 2 ani nu am făcut nimic. Era un vis foarte mare, deci eu vreau foarte tare vreau să devin designer interior. Asta era cel mai mare scop al meu, eu eram îndrăgostită, eu eram crazy, obsedată da, de design și eu tot căutam cum totuși să găsesc finanțare și am început să lucrez, da, de fapt am început să lucrez. Timp de 2 ani am întors banii care i-am împrumutat de la rudele mele. Clar că în momentul ăla când nu ai reușit să mai înveți, ce ai făcut acei 2 ani în care ai așteptat ca să-ți urmezi studiile aici? Deci eu nu m-am oprit. Mi-am luat încă un curs de design interior. Asta înseamnă dedicare. Da, eu într-adevăr foarte tare vroiam și țin minte că nu înțelegeam absolut nimic la cursul ăla. Erau 12 examene, trebuie să treci toate 12 examene și după asta îți dădea diploma. Și cu diploma aceea puteai să te angajezi, dar nu era foarte credibil. Diploma nu era foarte recunoscută. Am făcut primele 3 examene și atunci deja nu mi-a mai mers, nu puteam să studiez, nu înțelegeam ce să fac. M-am focusat foarte mult pe lucru și pentru că eu iubeam foarte mult design interior, eu m-am dus să fac curățenie în Londra. Și Asta a fost primul job în Londra? Da, asta a fost primul job și eu făceam curățenie în fiecare zi aveam 3-4 case diferite în toată Londra. Deci eu și vedeam Londra și mă uitam în diferite căsi cum îi făcea design interior. Te inspira ceva? Da, foarte mult mă inspira. Spuneai despre o casă care foarte mult ți-a plăcut. Era a unei familii de design interior? Sau? Da. Deci era casa care din greșeală nimerit în ea. Într-o zi nimic nu e întâmplător. Da, plecam acasă și mă sună de la compania unde eu lucram și îmi spunea că, uite, un cleaner nu a venit la lucru și dacă poți pleci tu acolo. Era un job de 4 ore. Eu m-am dus la ei, țin minte că n-am intrat în casa aceea, Doamne. Mi-am pus mâinile așa. Mă chimeam să pun mâna pe orție, era așa de mult spațiu. Deci erau 4 etaje. Da, 4 etaje era. 5 cu basement-ul. Și era așa de mult și țin minte că ei m-au pus să fac curat specific, în camere specifice, adică în alte camere nu aveam voie să... Nu aveai acces. Da. Și țin minte că ei m-au luat la lucru, deci eram eu, ajutător de cleaning și era o femeie care avea grijă de toată casa. Deci ea tot era cleaner, dar și făcea mâncare și eu eram un fel de... Veneam de 3 ori pe săptămână și ajutam. Dar să după ce deja m-au luat la lucru oficial. După un timp, cleanerul lor s-a îmbolnăvit și nu putea să lucreze. Dar ei nu aveau încredere în oameni, pur și simplu așa. Și m-au invitat, adică mi-a dat oportunitatea să lucrez la ei full-time. Am lucrat la ei, era foarte bine, era un job foarte bine plătit pe atunci, era, cred că cel mai plătit job care l-am avut în Londra. Dar eu totuși aveam dorința asta foarte mare de să învăț de designer interior și țin minte, vorbeam cu mama mea pe telefon și spuneam, Doamne, cum să găsesc eu, cum să fac lucrul ăsta posibil, să găsesc un sponsor sau ce să fac, cum să găsesc? Și mama spune, nu, Sofia, nu putem să achităm universitatea, că e foarte greu, într-adevăr, dacă o achităm anul ăsta, atunci anul viitor ce faci, știi? Și mama îmi spune, nu doar dacă să găsești un sponsor. Și când încolo făceam eu curat, când m-am dus la lucru și făceam curățenie în oficiul lor. Când încolo văd o gazetă și acolo scria că oamenii ăștia la care eu lucram finanțau studenții de la UAL, la University of Arts London. Da, anume studenții de drept. Eu mă gândeam, Doamne, poate aș putea să întreb dacă poate să mă finanțeze pe mine, știi?
gândul ăsta a stat cu mine foarte mult, dar eu sunt foarte modestă, deci eu nu vorbeam cu ei Da, că eu vreau să știu. fiu designer, eu nu vorbeam cu ei, dar eram foarte timidă, deci eu nu vorbeam deloc, eu nu povesteam de mine nimic. Eu veneam, îmi făceam lucruri și plecam acasă. Atât. Și am lucrat la ei așa un an, țin minte, era luna iulie deja și deci în septembrie deja se începea anul. Și era anul 2021, țin minte că mi-a luat inima în dinți și am văzut undeva un citat și acolo era scris: chiar dacă te temi, fă. Asta a fost un semn. Da, cu frica în mână, dar fă. Și atunci i-am scris un mesaj că vreau să vorbesc cu ea și i-am chemat la dânsă în oficiu și mi-a zis că ok, despre ce vrei să vorbim. Și îi zic că eu vreau să întreb dacă puteți să mă finanțați. Ce bani, vă rog. Da, și eu am spus că, uite, Sofia, noi te finanțăm cu mare fericire, adică nu a fost un moment cu un fel să... De dubiu. Da, de dubiu. Deodată s-a dat în și spun, da, sigur, da, putem să finanțăm, dar întrebarea era că ai putea tu să te întreții în timp ce înveți. Pentru că când statul îți dă finanțare, de obicei îți dă și un împrumut să te întreții. Și eu i-am spus că eu cred că o să pot. Da, într-adevăr, cred că o să pot. Și ei mi-au propus să mă finanțeze pe 3 ani. Eu nu am acceptat, pentru că eu sunt foarte modestă. Modestia strică uneori. Tot așa ai început tu să faci studiile la universitate din Londra. Asta a fost un miracol. Asta, într-adevăr, a fost un miracol, pentru că totul mergea împotriva ca eu să fac design interior. Absolut tot mergea împotriva mea. Și când am întâlnit femeia asta, era un fel de... Chiar e posibil, chiar Salvator, e posibil. cumva. Și vorbeam cu mama și ziceam, dacă găsesc un sponsor, și că așa s-a întâmplat, știi? Adică, nu știu, mă gândesc că e... Așa trebuie să fie, știi? Unde lucrurile se aranjează, vin mai greu, dar vin, știi? Da. Se întâmplă. Pe lângă noi sunt foarte mulți alți tineri care decid să-și ia inima în dinți, bagajele și să vină la Londra să facă studii. Iată, tu ce sfat din perspectiva ta sau ce sfaturi le-ai oferit tinerilor care decid să-și continue viața sau să-și înceapă o carieră la Londra? Cred că primul sfat ar fi să faceți research. Eu n-am făcut research. Adică eu m-am mutat foarte repede și pentru asta am plătit 3 ani când am făcut research pentru greșeala mea. Interesați-vă foarte bine avantajele și dezavantajele și înțelegeți că e o nouă lume complet diferită. Adică fiți gata pentru new challenges, pentru că așa este de obicei. Și fiți pregătiți pentru culture shock. Știi? Da, șoc cultural, da. Chiar adevărat, pentru că și am avut că e foarte diferit, nu știu, parcă suntem în Europa, dar oricum e diferit. Cel mai mult e culture shock cu oamenii, adică oamenii sunt foarte calzi, poți să faci prieteni foarte ușor, dar nu prieteni dacă cunoscuți, adică da, prieteniile sunt rare. Little chats și la toți le plac să iasă odată la 2-3 luni, dar oamenii nu sunt foarte, nu mănoși, dar oamenii nu sunt foarte calzi. Nu sunt foarte deschiși cumva sau foarte neapărat sinceri. Da. Da, știu. Adică nu poți... Există limita asta dintre, știi, nu poți fi prieten cu oricine. Aici cam așa funcționează. Și parcă... Eu, de exemplu, nu am devenit prieten cu nimeni din Anglia. Adică eu am încercat, dar iată, da, nu poți. Pentru că, în primul rând, și ei sunt mai închiși, dar în al doilea rând, parcă la vârsta noastră suntem deja atât de maturi încât noi nu mai suntem atât de deschiși să facem prieteni noi sau să ai încredere în ei. Sau, în primul rând, pentru că, de exemplu, eu chiar dacă cunosc englezi, fac parte dintr-o comunitate la Centrul de Artă din Londra, te apropii de ei, dar este o limită, știi? Până unde poți să te apropii și mai mult. Da, eu zic de acord. Eu când am lucrat ca designer interior, eu țin minte, aveam o echipă, Doamne, așa niște oameni buni, Doamne, atât de buni, niște persoane foarte profesionale, foarte calde, foarte bravo, foarte deștepți, toți. Dar tot timpul simțeam o limită. Adică noi vorbeam despre absolut tot. Familie, bani, carieră, motivație, profesionalism, design, absolut tot. Dar tot timpul simțea că eu n-aș putea să chem omul ăsta la, de exemplu, la o masă la mine acasă. Sau el nu m-aș fi chemat pe mine. Adică tot timpul este bariera asta. Da, am observat și eu. Suntem bine, dar suntem bine la lucru. Și atât. Da. Asta am observat și eu când lucrăm la recepție, tot asta simțeam. Erau atât de buni, atât de calzi, atât de primitori și tot timpul, cum te simți? Știi că am avut o situație odată când de obicei spui, te simți bine, știi că toți vor să audă asta și sunt ok. Dacă am spus cuiva odată că nu prea bine și el, îmi pare rău să aud, dar nu m-a întrebat ce s-a întâmplat sau... Și am înțeles că limita e asta, adică
ei vor să știe că cum ești, dar nu neapărat vor să intre în detalii. Și o să zică, da, îmi pare rău, sper că o să fie totul bine, dar nu neapărat o să intre în esență. Just take care, știi? Da, Ei tot timpul spun, ai grijă. da, Atât. da. Ai Și în română grijă am și- început și o să spun asta, ai grijă, ai grijă, ai grijă. Da. Sună de parcă eu la ameninț, ai grijă. Ai grijă. Dar în același timp parcă sună, E mai mult, nu-mi pasă, dar ai grijă de Da. tine. fătați și ghii. Un pic așa, da, fake. Da, da. Și vreau să zic tinerilor că fiți gata să faceți foarte multe sacrificii, atât din timp personal, atât din viața personală. Asta, da. Da, ca să reușiți. Asta, pentru da. că cred că Londra e foarte mult despre sacrificii și despre nereușite și despre foarte mult timp. Pentru că aici, în primul rând, timpul parcă îi fuge mai repede, dar în același timp adevărat. tu trebuie să reușești să le reușești pe toate. Și cumva De timp sacrifici ceva, adică care prioritățile da. mai importante. timp, bani sau viața personală. Mi se Da. pare că astea sunt. Iată, spunem despre sacrificii și inclusiv eu am făcut câteva și tu ai făcut câteva, dar dacă să intrăm în esență, ce trebuie să sacrifici tu ca să ajungi unde ești? Pentru că, apropo, trebuie să menționăm despre asta, că după multă muncă în Marea Britanie și după faptul că tu ai vrut atât de mult să devii designer interior, ai mers la un concurs pentru al doilea an și iată, în al doilea an a reușit să ia locul întâi, să fie recunoscută în domeniul ei pentru meritele sale și sunt sigură că foarte mult a trebuit să sacrifici pentru acest concurs. Și iată, spune-ne mai mult despre acest concurs și despre sacrificiile pe care le-ai făcut nu doar în privința lui, dar în general de când, iată, te afli la Londra. Deci, anul întâi a fost ușor, anul întâi a fost ok, anul întâi universitar a fost un pic mai greu. Sacrificiile care au fost nevoit să le fac asta complet am uitat de viața personală. Nu aveam timp, în general, să mă întâlnesc cu nimeni. Țin minte că eu lucram la cafenea în 1-2 și foarte mulți oameni îmi spuneam, Sofia, hai să ieșim undeva, hai să facem asta, hai să ieșim ca prieteni, hai să bem cafea, hai în centru, Apropo hai de să cafea, vedem da. asta. Și ziceam, eu învăț. Și boring ești. Eu învăț, eu mereu învățam. Chestia care era la cafeneaua cei că trebuie să mă trezesc la ora 3 dimineață ca să plec la 5 la lucru. Deci îmi sacrificam somnul complet. Eu nu dormeam practic anul de foarte puțin am dormit. Ca să învăț. Deci eu când veneam la lucru, managera mea se uita la mine și mă cuprindea și după să zice, tu dormi? Și ziceam, da, mâine să dorm. Mâine să dorm. Da. Și zicea, Sofia, ai grijă de tine, tu trebuie să dormi, tu prea mult înveți. Și eu așa de tare mă enervam pe toți, pentru că eu în primul rând nu dormeam, într-al doilea rând eu mă enervam pe ei că ei nu înțelegeau cât de tare eu vreau asta. Adică eu eram gata pentru orice. Eu eram gata să nu dorm, eram gata, cum spune în Moldova, crovi z nosa. Sau în Rusia mai degrabă. Eu sunt gata să dau tot pentru asta. Din păcate, în anul 2 am început să pierd memoria. Eu cunoscut. deja nu mai țineam minte. Erau momente când într-adevăr făceam un lucru și nu realizam dacă l-am făcut sau nu. Țin minte că eram în tren, plecam acasă și stăteam, adică mă țineam de chestia aia care era foarte busy în tren și mi-am pus capul așa pe mână și dormeam din picioare. Și un bătrânel s-a ridicat și mi-a luat mâinile și m-a așezat pe mine pe scaun. Eu am realizat lucrul ăsta, adică țin minte lucrul ăsta. După asta am ieșit din tren, am ajuns în orașul ăla și mă gândeam, pentru ce am venit aici? Și o sun pe mama și îi spun, mam, ți imaginezi, un bătrânel mi-a dat loc cu mine în tren, că eu eram foarte obosită și adormeam din picioare. Și mama îmi spune, cu 2 minute în urmă m-a sunat și mi-a spus lucrul ăsta. Și zic, serios? Și a spus, da, și mi-a lămurit minuțios, adică în detalii, cum bătrânelul ăsta te-a ajutat. Iată ce face somnul, lipsa somnului. Da, asta era pentru mine ultima picătură și bine era că era la sfârșit de an. Cam atunci când am primit eu competiția. Adică aleg 10 cei mai buni studenți din toată Anglia. Deci erau studenți și din York, în afara Londrei, și erau studenți din Scoția care veneau la competiții. Competiția era în Londra, noi ne dădeau o lună exact ca să facem competiția. Mai mult nu avem voie să folosim, adică profesori sau alți oameni, trebuie singur să facem tot.
Și era foarte nou, era foarte diferit, pentru că la universitate tu mereu întrebi profesorii dacă asta e ok sau asta nu e Da, ok. da, da, acolo trebuie Acolo singur. trebuia singură. Foarte tare mă temeam să-mi arăt creativitatea. Adică eu tot timpul am așa niște idei out of the box și tot timpul ceva super impossible. Doamne, eu ador să fac super impossible, super difficult, just love that. Și țin minte foarte tare m-am temut și am ales să merg safe. Am ales să fac un design foarte safe, foarte boring, dar credeam că o să meargă. Și atunci erau foarte puternici oamenii la competiții, foarte puternici. Adică eu credeam că o să iau vreun loc, dar din păcate nu am luat niciunul. După deja eu am început să lucrez, dar în anul ăla eu am luat lucru. Țin minte când am luat placement-ul. Deci placement-ul e un an care universitatea te ajută să îi aplică la 20 de companii. Tu prepari portfoliu și CV-ul și în caz ei te cheamă ca la un real interview. Dacă ești successful, te ia la lucru. Din 12 studenți, dar noi în clasă eram foarte buni, era o competiție imensă, deci cea mai bună clasă era, probabil. Eu eram șocată că eu am fost aleasă și prietena mea româncă tot, eu țin minte că prietena mea spunea că poate nimeni nu ne ia la lucru că suntem românci. Și numai românci. Avem și o idee asta, da. Numai românci au luat la placement, adică pe mine și pe ea. Țin minte că m-am dus la interviu, m-am uitat în sus și am spus, Doamne, dă-ne o oportunitate numai să arăt lor ce pot. Numai una, doar una îmi trebuie. Și peste câteva zile m-a sunat deja bossul ăla la care mi-a făcut interviu și mi-a spus Sofia, noi totuși vrem să te luăm la lucru. Țin minte că am început a plânge, eram în sală. Eram în sală și tergem lacrimile așa iar și nu s-a auzit bine și a spus să-ți dau un moment, te sun acum și în 2 minute numai să te liniștești și zic nu, tot ok, mulțumesc, ok, mersi. Deci, după placement, eu m-am aplicat încă o dată la competiție și am zis că dacă pe mine mă accept încă o dată, atunci am zis sortit. Și atunci eu am aplicat încă o dată, era miercuri, dar aveam nevoie de scrisoare de la profesor. Deci profesorul trebuia să dea o recomandare și trebuia să spună notele mele. Deadline-ul era vineri, dar eu ca ultimul moment, ca toți noi, ca ultimul moment îi scriu lui profesorul meu joi și spun că dacă profesorul îmi dă recomandarea azi, trimite azi aplicația și ok, încercăm încă o dată. Și atunci el mi-a trimis, țin minte, în 2 ore, mi-a trimis recomandarea și am aplicat. Peste o lună mi-a scris directoarea la competiție că ok, Sofia, o să fie încă o dată la competiție, știi? Și mă gândeam, wow, adică mi s-a dat încă o oportunitate. Eu puteam să zic, ok, dă-mi oportunitatea la altcineva, știi? Da. Dar ei mi-au spus că eram foarte puternică data trecută, dar nu aveam un pic așa destul ca să câștig, știi? De data asta, Doamne, țin minte că eram și la lucru, lucram full-time și după lucru veneam acasă și lucram la competiții. Ce stres am avut! Am sacrificat absolut tot timpul, mergeam numai la sală, la lucru și lucram la competiții. Așa era în fiecare zi. Țin minte că n-am spus la nimeni de la lucru că eu particip la competiții, nu vrem absolut nimeni să știe, pentru că anul trecut cumva am spus la toți că wow, pe mine m-a luat și toți să fii fericiți pentru mine, știi? Da. Și dar nu toți erau sinceri cu fericirea ta. Da, nu vroiam toți să aștepte ceva de la mine, știi? Și de data asta așa m-am focusat că eu singură, eu cred în mine și atunci o să reușesc. Și iată, ai aplicat și cum ai aflat cine e câștigătorul? Deci, ne-am dus la prezentare pe 4 iulie. Ziua tata. A doua zi după ziua mea. Am prezentat proiectul. Eram a 8-a. Doamne, cât stres am avut în ziua. Până să vină numărul tău, până să vină prezentarea. N-am mâncat nimic toată ziua și eram așa de stresată și țin minte că când am prezentat proiectul, unul dintre jurii era atât de încântat. El atât de mult m-a laudat, atât de mult. Eu n-am așteptat atât de tare. Mie nu mi-a trebuit că era o sumă bănească care trebuie să primească persoana care câștigă. Da, spune, pentru că e motivațională, motivantă. Și țin minte, el m-a laudat și mi-a spus că cum tu ai abordat proiectul ăsta, într-adevăr arată că tu ești bună nu doar la design, dar la absolut tot procesul design. Și
Nu m-am așteptat deloc la așa feedback. Nici nu mi-a trebuit banii, nu mi-a trebuit networking, nu mi-a trebuit nimic. Eu eram gata. Era un fel de dream come true, știi? Am câștigat o competiție într-adevăr profesionale din domeniu, mi-au zis că eu sunt bună. Și primul an, prima dată din istoria acestei competiții, când ei, în loc să dea 3 premii de aceeași sumă, ei au schimbat în 3 premii, plasând 3 locuri, adică 1, 2 și 3. Diferite sume. Diferite sume. La 3-lea loc s-a dat la 2000 de lire, la 2-lea loc s-a dat 4000 de lire și locul 1 5000 de lire. Și atunci când mi-a spus mie că a luat primul loc, am început a plânge. Zic, Doamne, mi-a mers! Te bucura mai mult suma asta de bani sau ideea că iată tu cu proiectul tău ai ajuns locul 1 și asta înseamnă ceva? A doua variantă, da. Cred că mie nici până nu trebuie banii. Adică pentru mine era important să câștig networking-ul, adică Cunoștințe, competiția, relații da, sau relații. Că după să asta, demonstrezi că eu ești știu ce bun. înseamnă să pierzi și știu ce înseamnă să câștigi. Și când am câștigat, foarte mulți profesionali veneau la mine și îmi spuneau: wow, Sofia, tu ai făcut placement, wow, Sofia, dar cum ai făcut asta, dar cum ai făcut asta, dar cine tu ești? Și toți se interesau. Dar când am pierdut, știi, absolut nimeni nu vrea să știi cine ești. Este adevărul. Spuneai că lucrezi, iată, într-o companie de design și ai ascuns de colegii tăi că faptul că iată, participi la așa un proiect important, aș spune eu, și destul de bine remunerat, da? Da. Cum au reacționat colegii tăi de la job sau oamenii din jurul tău când iată le-ai spus, și părinții vreau să-mi zici, cum au reacționat când le-ai spus că iată ai reușit? La lucru nu am spus foarte repede, deci undeva în august. Probabil la colega mea. După o lună. Da, la colega mea am spus deodată, am venit în oficiu și era doar ea și zic: Marieta, și am spus: wow, Sofia, wow, bravo, dar ea am văzut proiect, știa că, adică mi-a spus că e foarte bine. După o lună i-am spus lui bossul meu principal, eu cu bossul meu principal avem o relație foarte bună, și am arătat proiectul meu și țin minte emoțiile care el mi le-a spus. Primele cuvinte care mi le-a spus au fost: wow, Sofia, noi într-adevăr nu folosim potențialul tău. Deci un profesionist o recunoscut că iată... El s-a pus, eu țin minte poziția lui, el așa a făcut: wow, noi într-adevăr nu folosim potențialul tău. Și zicea: you just gonna go places. Așa îmi spunea. Zice că să reușești. Și so many places, știi? Mama altfel a reacționat. O sun pe mama și spun că: mama, am câștigat. Și îmi spunea: eu știam că trebuie să câștigi. Eu de ce mare. Și după asta spun: mamă, dar au schimbat regulile. În loc de 2000 de lire am câștigat 5. Și eu zice: cât? 5.000 de lire. Și după asta a început să plângă. Așa de tare o plâns și îmi spunea: Sofia, tu așa te zbați ca peștele pe uscat. Într-adevăr, e drept. Foarte mult am muncit să ajung aici. Foarte mult. Știi, citisem zilele trecute undeva că în Londra trebuie să muncești foarte mult ca să ajungi unde vrei sau să cunoști oameni influenți ca să ajungi acolo unde cumva visezi să ajungi. Și iată, chiar nu de mult am trimis un e-mail cuiva care eu știam, un jurnalist din domeniu cu care am făcut cunoștință apropo la Centrul de Arte la care sunt voluntar și îi zic: uite, eu visez să ajung jurnalist în Londra, cum aș putea de unde să încep? Am zis că, uite, am în Moldova diplomă de licență în jurnalism și eu au zis că, e bine, dar, de exemplu, tu vrei să devii jurnalist, da? Și visezi la asta. Eu zis că eu, dacă aș fi să te angajez, eu nu te-aș angaja pentru că tu visezi la asta. Dar tu trebuie ca atunci când te angajează cineva, trebuie să arăți ce poți tu să fii cel mai bun. Să te reclamezi atât de bine încât oamenii să zică: da, noi avem nevoie de tine. Pentru că mi-a zis că domeniul ăsta sau cumva sfera asta a jurnalismului Londra e foarte dotată. Adică jurnaliști noi, gen pentru și nouă, știi? Cumva sunt destui. Și mi-a zis că, iată, ori trebuie să muncești foarte mult și să te manifesti foarte bine, ori să cunoști oamenii, iată, influenți care să te ajute. Eu probabil, când am venit aici, nu știam cum să devin designer. Ceea ce am făcut eu știam că universitatea e business, eu știam că asta se face doar pentru spălarea creierilor, să zicem așa, că oamenii să investească bani în universitate. De fapt, cu diploma asta, în Anglia, în Londra, nu este garantat că tu o să ai un job, dar eu nu știam cum eu să devin designer. Și atunci eu ce am făcut? Am venit la universitate și pur și simplu am luat absolut toate oportunitățile de care mi s-au dat acolo.
În primul rând, eu am lucrat în anul 1 la universitate, în anul 2 am luat competiția și am luat lucru și în anul 3 iarăși lucrez cu universitatea. Adică eu sunt prima elevă din cursul design interior care am luat absolut orice Care te folosi de orice oportunitate care era. Pentru că eu nu știam cum altfel. Eu nu am conexiuni, nu am oameni mari, dar eu am încercat să folosesc universitatea și banii care am investit ca să obțin ceea ce vreau. Știi, Londra se zice că e orașul oportunităților și eu eram gen și oportunități. Iată, eu am venit și încă nici una. Dar iată, cu timpul încet nici nu știi de unde sare oportunitate, da? Și iată, în cazul tău, universitatea a fost cumva acel propagator al oportunităților. Și mi se pare, știi, parcă nu credeam în oportunități și Londra. Mi se părea două lucruri diferite. În Londra vii să muncești, ca un cal, vorba aia. Și să faci bani și, nu știu, să cheltui pentru chirie și nevoile de zi cu zi. Dar iată, cazul tău cumva îmi promovează ideea și mi-o conturează că iată, totuși există aici oportunități. Doar că iată, nu știm unde să căutăm. Eu cred că cumva eu am manifestat sponsorul meu care m-a sponsorizat pentru anul 2021. Adică eu nu puteam nici să imaginez lucrul ăsta că cineva să mă sponsorizeze sau cum să-ți imaginezi că cineva o să-ți dea a doua șansă la o competiție atât de mare. Să zic, ok, Sofia, noi îți mai dăm o șansă. Tu ai vrut asta atât de mult că ai atras. Eu am atras, da. Definitely. Știi, iată, vreau să vorbesc despre ideea asta că tu spuneai că când te-ai mutat, prima perioadă nu prea cunoșteai limba și cumva a fost greu să te adaptezi. Iată, de exemplu, eu m-am mutat aici și eu cunoșteam limba engleză. Dar ce folos că o cunoșteam? Pentru că când am venit aici și am vorbit cu doamna de la magazin sau cu, nu știu, cu cineva pe stradă, eram gen, asta nu e limba engleză. Și limba vorbesc ca ăștia. Eu, de exemplu, țin minte prima dată când am venit aici și eram sigur că eu știu engleza foarte bine, gen, eu mă descurc, vorbim ca... Eu vreau să spun că tu mai bine te descurcă ca mine. Eu țin, tu cumpărai cafea, tu orders, da? Eu eram ok cu asta, dar asta, pentru că trăisem acolo o perioadă, știi? Probabil, dar eu știu prima dată, când m-am venit și Cristi, hai că tu știi engleză, hai de ce tu și vorbești. Și cred că m-am dus la un magazin second, apropo, lângă care acum trăiesc și ador magazinul ăsta. Și acolo era o doamnă care e engleză like curată, gen, se vede după ea și cum vorbește. Și zic, what you doing? Nu știu ce m-a întrebat. Hello, you right? Și eu, și? Hello, n-am mai spus nimic, nu știam și zic, m-a întrebat, salut, ești bine? Da, hello, you right? Și eu mă gândeam, nu știam de expresia asta, da? Mi-am cumpărat și mi-a trebuit, mă duc să achit și am zice, do you need a bag? Dar nu știu cum așa, do you need a bag? Nu știu cum așa, nu terminat cuvântul și eram... Și m-a întrebat și am tăcut pentru că nu știam, era așa o pauză lungă și mă uitam cum ea gen scanează sau chestii și se la mine și așteaptă răspuns și eu yes, thank you și v-am zis, gen presupun că asta a fost unicul caz în care yes, thank you a fost la loc potrivit pentru că după asta au urmat foarte multe gen conversații în care eu pur și simplu stăceam, dădeam din cap pentru că nu știam despre ce vorbim, chiar dacă eu știu engleză, da? Eu nu înțelegeam despre ce ne vorbim. Iată, spunem o situație, gen lost in translation, când tu știi engleză sau îți pare că știi, dar ai așa o situație penibilă în care, gen, ce-au spus? Eu am una foarte interesantă. Ține, eu am ieșit, vrem să ies cu o prietenă de la noi din clasă. Și am chemat să vin la o stație cu trenul. Pe atunci nu cunoșteam foarte bine să folosesc trenurile. Și mi-era foarte greu să vorbesc engleză, aveam un fel de barieră. Mă temeam că oamenii o să râdă de mine cum pronunță cuvintele. Și atunci m-am pornit eu la Victoria, era Victoria Station, am ieșit și prietena mea mi-a spus să ies pe platformă. Eu pe atunci nu înțelegeam ce înseamnă platformă. Platforma de jos, platforma de sus, când urci și ești din stație. Da. Și atunci eu m-am dus pe platformă, dar tot timpul în orele busy era o femeie care avea grijă să arate semnalul când trenul se pornească, că oamenii sunt stăie foarte apropiat de tren. Eu m-am dus la ea și zic, I am lost. Și zice, ce? Și eu încercam să zic, my friend, she's here. Și eu nici nu știam cum să povestesc ei. Și ea zice, ok, what's your name? Și zic, Sofia. What's your friend's name? Și zic, Ecaterina. Odată anunț și în toată stația spunea, Ecaterina, your friend Sofia is looking for you. Come down to the platform. Știi? Apropo de trenuri, am avut și o situație când tot la început, când apropo pare mie să ieși sunt cu tine,
prima perioadă noi ieșeam foarte des în centrul Londrei pentru că Asta voiam la să cunoaștem. Montreal, era greu. Descurcam și noi cum putem, dar în primul rând am văzut Londra, a fost fain. Da. Și iată, într-o seară am venit acasă, era târziu și Când te-ai dus în Slav? da. Da. Și m-am urcat în tren, dar erau cumva două trenuri identice și trenul ăsta care mergea în Slau, de fapt, el trebuia să se oprească și la stația mea. Dar trenul ăla nu avea scris pe orar că se oprește la stația mea. Gen, era un tren de viteză mare care îți duce mai departe de când trebuie mie. E și m-am urcat, trenul se pornește, eram foarte chill, ziceam în telefon, apropo, era descărcat, foarte vesel. În Londra, fără telefon, E vesel, da, într-adevăr. mai bine nu. Și atunci m-am urcat, stăteam, cred că citeam sau mă uitam pe geam ceva și eram așa chill, că mă duc acasă, îmi fac un ceai cald, o să mă relaxez. Și până și trenul, eu fericită, el fericit. Mergea cu viteză și zic, au și viteză, să ajung acasă mai repede decât am planificat. Da. Și noi trecem și next station Slav. Zic, cum adică next station Slav, când nu trebuie să fie stația mea, ajung alte stații înainte și m-am panicat. Fără telefon, nu știam unde sunt, era ora 9 seara, cred. Și am ajuns în stație și acolo nu era nimic. Și ce să fac? Și țin minte că am văzut pe cineva mergând pe acolo și am întrebat, uite, mie trebuie să ajung, iată, unde locuiesc eu la stația asta, ce fac? Și îmi zice, pur și simplu, coboară și urc pe platforma, urc pe aici și coboară la următoarea platformă și te urci în următorul tren. Cum? Pentru că nu știi nici despre o stație de tren, e nouă și în general tot era nou și în Londra e atât de aglomerat și platformele și stațiile de tren că deodată e foarte greu, da. Până te obișnuiești, da. Până la urmă am reușit să mă urc în tren, am ajuns acasă, dar cred că a fost o lecție. Mă pornesc în Londra cu telefonul mereu încărcat da, și cu încărcătorul cu mine și să învăț engleză mai bine sau să o perfecționez. Și iată așa, dar cred că toată lumea care vine în Londra să pierde cel puțin o dată. Că de altfel nu te înveți, cumva de altfel nu înțelegi cum funcționează țara asta, orașul ăsta. Definitely. Da. Mi-ai spus că treci des multe greutăți și îmi place ideea că, iată, tu ai continuat să lupți. Dar știi, ce anume pe tine te motivează să continui lupta asta? Pentru că, de exemplu, eu am multe perioade în care eu mă simt dezamăgită și nimic absolut nu mă motivează să continui, mai ales după experiența mea cu depresia, cu un burnout la job. Parcă, știi, n-am ce motivare. Dar tind să cred că lucrurile se vor aranja și cumva speranța, care de obicei, da, asta e cumva în foarte multe cazuri speranța este acea motivație, da? Pe mine cumva asta mă ține încă inspirată și cumva cred că o să se aranjeze lucrurile. Iată pe tine, ce te motivează ca tu să continui lupta asta pentru visul tău, chiar dacă, după cum ai zis, ai foarte multe impedimente. Sincer să fiu, ok, I have no personal life. Deci eu nu am partener, eu nu am nimic altceva în Londra în afară de carieră, ok, să spunem așa. Probabil chestia e că eu nu văd sens în viață dacă nu ai un lucru care ți-ți place foarte mult să faci. O carieră de succes. Da. Eu, într-adevăr, văd viața, eu nu înțeleg care e sensul dacă tu nu faci ceva ce ție îți place. Eu, într-adevăr, am înțeles că mie design îmi place și eu tot timpul am vrut să lupt pentru asta. Eu vreau să cresc în asta, eu vreau să contribui la asta, eu vreau să contribui la industrie, eu vreau să fac ceva pentru viitoare generații, adică eu vreau să devin, într-adevăr, un profesional, ca după asta să fac ceea ce au făcut și oamenii de la competiție. Adică pe mine mă motivează ceea că asta e viața, n-au ni s-a dat odată și adică nu are sens pur și simplu să bei cafea de dimineață și să bea toată ziua și citești cărți, da, e frumos, da. Eu asta fac, e împotriva ta un pic, dar asta sunt eu, știi, asta e alegerea mea, adică, da, mie tot îmi place să citesc o carte, da, mie tot îmi place o zi în săptămână să stau și să nu fac nimic, dar pentru mine eu văd viața ca un scop. Și văd cumva... Ca o luptă în care nu trebuie să lași. Eu văd asta ca o contribuire spre ceva. Adică dacă noi oamenii am venit pe planeta asta, noi atunci avem un scop și contribuire la viitoare generații. Și atunci eu vreau să contribui. Eu vreau să fiu o parte a vieții. Eu vreau să fiu deșteaptă, vreau să învăț, vreau să devin profesional, vreau să fac ceva din viața asta. Și acum, la final, vreau să vorbim despre succes, pentru că noi toți credem și vrem să fim de succes, dar, din păcate, nu toți înțeleg ce înseamnă succesul sau pentru fiecare diferit înseamnă succesul. Pentru mine, de exemplu, succesul înseamnă atunci când ai familia dragă alături și ei te susțin în tot ce faci, pentru că e foarte important susținerea asta de acasă. Înseamnă când ai o carieră
un job care îți place. Și nu doar un job care e plătit, dar un job care mergi la lucru cu plăcere, Hrănește. te hrănești atât emoțional cât și, recunosc, și financiar. Da. Și un job care îl faci, gen, te duci luni la job, dar în fiecare zi sărbătoare. Sau nu contează azi, luni sau marți sau miercuri, pentru tine jobul este o plăcere. De exemplu, mama mea are așa job și ea face acest job de 20 ceva de ani și ei îi place. Dar eu, de exemplu, am schimbat, cred că, 5 joburi sau 5 domenii de când m-am mutat la Londra și când am fost în Moldova și recunosc că foarte mult savuram perioada în când lucram ca și jurnalist și mie asta îmi place. De asta probabil și am început podcastul pentru că asta îmi place. Și iată savurez chiar dacă stăm și vorbim de câteva ore, oricum mie îmi place. Dar nu știu dacă aș putea să fac un job 20 de ani, da, cum face mama. Și mi se pare că succesul înseamnă și nu doar să fii cumva, să reușești pe plan profesional, dar cred că contează foarte mult și emoțional. Da, să ai o casă, să ai o mașină, să ai stabilitate. Să ai confort. Să ai confort și mie mi se pare să fii sănătos, evident. Mi se pare dacă ești sănătos mental și fizic, tot înseamnă că ești de succes. Pentru tine, iată, cum e succesul? Ce înseamnă succesul? Probabil să fii ok cu jobul tău. Pentru că, cum se spune, că chiar dacă îți place ceva foarte mult, într-un timp oarecare oricum devine un fel de obișnuință, da. Și atunci doar trebuie să lucrezi. Pentru că un hobby nu este plătit, de exemplu, dar dacă hobby devine job, atunci money gets involved și atunci automat devine un fel de task rather than pleasure. Da. Dar, din păcate, eu cred că succesul, jobul trebuie să-ți aducă bani. Adică eu, într-adevăr, cred că profesionale și oamenii profesionali și oamenii care învață la universitate atâția ani cât învăț și eu, trebuie să fie plătiți. Într-adevăr, trebuie. Din păcate, asta nu este realitatea și eu asta realizez, dar asta și e chestia. Mulți oameni se dau bătuți. Dar noi mergem înainte. Vor acum să-mi zici, cumva, pentru că sunt foarte mulți moldoveni în Londra, inclusiv noi, care încă stau la dubii unde vor să-și construiască un viitor. Aici, în Londra, sau acasă, în Moldova. Tu unde Eu cred că aș vrea să lucrez un pic în Londra. Așa mă gândesc eu, să-mi fac un plan, să lucrez în Londra și să iau tot ce este mai bun aici, ca după să mă întorc acasă, la familia mea, și poate să-mi construiesc și o familie personală. De Doamne! Și să contribui cumva în țara noastră, să contribui cu design interior în țara noastră. Într-adevăr, aș fi vrut. Că cum nu dai, da, Londra e ok, e bine să trăiești aici, dar nu te simți ca acasă. Nu e acasă. Nici aerul nu miroase așa cum miroase. Eu știu că mulți oameni nu o să mă înțeleagă, dar eu am ceva cu aerul. Nu te înțeleg, pentru că, sincer, chiar miroase diferit. Și uneori când aterizezi în Moldova, deja simți altceva. Parcă e căldură, nu știu, parcă țara deja te cuprinde. Pentru că e acasă. Asta probabil înseamnă acasă. Da. Și cred că mulți moldoveni încă stau la dubii. Eu, sincer, tot încă stau la dubii. Nu știu unde aș vrea și ce aș vrea să fac. Eu cred că e ok pentru noi să stăm aici, știi, până înțelegem ce vrem să facem. Dar când o să înțelegem? Când? O să vezi, într-o zi. Dar mi se pare că atunci când deja e decizia că vrei să trăiești aici, parcă te îndepărtezi de casă, că îți cumperi o casă aici, faci un business aici, parcă te îndepărtezi de ceea ce înseamnă casă. Da, odată ce pleci de acasă, niciodată nu mai simți acasă nicăieri. Asta chiar e da, de mult am feeling-ul ăsta. Eu mă gândeam că odată ce o să plec în Londra, o să vin acasă ca în ospiție. Și, sincer, s-a adeverit asta, pentru că știi, când eram mici, noi așteptam cineva vine din străinătate și știam că o să vină ca un oaspete și o să ne aducă multe chestii. Iată, așa mă așteptă cum familia mea pe mine acasă și nu mă așteaptă ca un om care o să le aducă multe chestii, gen dulciuri, cadouri, dar mă așteaptă ca un oaspete, fac ordine în casă, pregătesc camera mea, de parcă vine un oaspete de mult așteptat. Da, la mine fix aceeași, de exemplu, sora mea trăiește la 10 minute de casa mamei și ea tot timpul îmi scrie cu 2-3 zile înainte că să vin. Ok, ți-am pregătit camera, adică da, și eu feeling-ul ăsta. Ți-am pregătit camera, știi, e foarte straniu. Și tot timpul când mă duc acasă mă simt, wow, ce casă mare!
Da, sunt foarte diferit lucrurile. Trăim aici în cameri, adică Da, realitatea. Casa la mai mulți oameni. Și când Trăim. mergem acasă, wow, noi avem living. Noi Da. putem să stăm în living cât vrem. Avem o gradă, gen grădină Putem să mare. stăm în bucătărie până seara. Da. Putem să bem cafeluță în grădină. Nu trebuie să stăm în rând la baie. Da. Da, Într-adevăr. și apropo mai este încă chestia asta că parcă lipsești și așa de multe lucruri se întâmplă că trebuie să întrebi, de asta când ați luat-o? Dar gen aveți masa și Eu am chestia asta în Ialoveni. Wow, dar asta când s-a construit? Da. Aici se vând apartamente? Oh my god, dar Acum școala și s-a vopsit în blocuri. altă culoare. Foarte Da. des. Da, într-adevăr, foarte multe schimbări. Și îmi pare rău foarte mult de ideea că, iată, noi trăim aici și ne facem o viață, da? Și nu suntem alături de familie și, iată, cresc nepoții. Nepoțelul meu, de exemplu, vorbește deja clar și îmi povestește despre cosmos. El până acum îi plăceau dinozaurii, acum deja e pasionat de cosmos. Și țin minte că în prima oară am plecat și am revenit peste o perioadă mai lungă, îmi pare mie, peste un an. El vorbea mult mai bine decât... Parcă pierd tot asta. Părinții mei, iată, mama mai adună câte un read sau chestii și așa, cumva... Îmi pare rău că pierd tot asta, dar iată, asta cred că e sacrificiu, gen... Da, Venim aici pentru carieră sau pentru un viitor mai bun și sacrificăm cu familia și cu dorul ăsta de casă. Da, e adevărat. E foarte greu să vezi pe internet cum cresc nepoții. Da. Foarte greu. În special când eu, împreună cu sora mea, l-am crescut pe primul nepot. Era Adică- practic copilul nostru. Și adică e foarte greu să realizezi că, ok, nepotul meu e clasa a doua. Da. Și eu Timp încă a la trecut. universitate, adică foarte repede și el, ok, nu a început să vorbească, dar el deja e foarte independent, el învață singur, merge singur la școală, adică e foarte dureros. Te trezești într-o Da, zi și asta îți e dai partea seama care... că nepoții au crescut și ok, într-o zi nu o să mai am nevoie de tine. Mhm. Și nu o să mai vină la pupat, la cuprins, la... Da. Și nu o să trebuiască nici- să timp șerp să mă cuprinde. Da, acum e diferit. În mod normal, podcastul ăsta trebuia să se termine pe o notă motivațională, pozitivă, dar pentru că suntem departe de casă, asta e. Terminăm podcastul pe o notă mai nostalgică. Noi am fost Aneta Și Sofia. și sperăm că ați petrecut timpul frumos alături de noi. Acesta a fost episodul 6 al podcastului Coffee and Talk. Ne revedem în următorul episod, dar până atunci vă urez numai bine. Pe curând! Ah. După o pauză, let me show you a trick. O masă cântătoare, ați văzut vreodată? Gândi când doare altceva. În sens că la ce te-ai gândit? Короче, долго объяснять. Cheers!